sipping French wine with the devil. Pretty things slipping my rise at the devil. Coasting by Hollywood sign with the devil. Getting that money on time with the devil. Mama said. Hey guys, bine ați revenit înapoi pe canalul meu de YouTube. Astăzi venim cu o nouă idee făcută în carantină, venită random, așa, pentru că efectiv am rămas în pană de idei. Astăzi vom extrage câte un cuvânt dintr-o șapcă, ca aceasta. Avem 16 bilețele, 8 de fiecare, iar cuvântul care îl extragem trebuie să, într-un fel sau altul, să-l folosim dintr-un vers a unei melodii, care o cunoaștem, care e veche, care nouă, cine știe ce-o fi aici. Toate cuvintele astea le-am extras de la voi pe Instagram, că am postat story. Nu uitați să-mi dați follow pe Instagram, vă las contul meu în descriere și îl voi și afișa aici pe ecran. Dar alături de contul meu în descriere voi pune și contul ei de Instagram ca să-i dați follow. I believe I can. Iar rugămintea mea la voi mai este: pentru băieții sau fetele care le plac într-un fel sau altul fotbalul ăsta așa mai agresiv, am rugămintea la voi să dați un follow pe Instagram la echipa de fotbal american. Vom încerca să creăm o comunitate cât mai mare și pe rețeaua lor de socializare și mă gândesc că ajutorul vostru va fi de mare folos. Ce pot să spun? Vă mulțumesc dacă faceți asta și nu uitați să apăsați și pe butonul de like și share la acest videoclip. Deci să începem, să nu vă mai țin de vorbă și să-i dăm bice la ce se întâmplă aici. Ok. Cum vrei să începem? Eu prima sau tu prima? Având în vedere că e ideea ta, tu prima. Eu prima. Bun. Hai să vedem ce-o fi, ce-o fi, ce-o fi. Ce-o fi, ce-o fi, ce-o fi. A iubi. A iubi. A iubi. Stai să mă gândesc. Cu a iubi. Ce neamă de melodie cu a iubi? Mă iubesc femeile, da na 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 na. Asta mi-a venit singura. Bun. Se pune și asta, că e melodie veche, nu mai știu versurile. Iubește femeile și e moarte după mine. Așa e. Toată ziua îmi șade pe cap, nu știu ce să fac. Așa, hai da. Dar nu trebuie să te uiți. Aia e faza. Uai! Pe bune, maimuță? Uai, dar nu știu nicio melodie. Cine mi-a pușcat maimuța? Da na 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 na. Nu știu! De la Fără Zahăr. Moldovenii. Eu știu de fără zahăr și asta, dar nu... Maimuță. Cine mi-a furat? Nu, cine mi-a împușcat maimuța? Cine a omorât pe bătrâna blestemată? De ce m-a născut în România? Nu știu ce. Ceva de genul era. Ceva de genul. Nu știu. Deci 1 pentru mine, 0 pentru ea. Bă, mă faci. Ok. Hai să vedem ce pică. Ce pică, ce pică, ce pică, ce pică. Mamă, ce pică. Ghiuvetă. Veta! Mi-ai stricat ghiuveta! Singură! Am Bănică Junior, da! Singură care mi-a venit. Ghiuveta. Mi-ai stricat ghiuveta! Singură! Bun. Ok. Fără să uiți, hai. Fără să mă uit. Am uitat la mine. Ce ai? Fustă. Sună periculos, trage fusta mai mai jos. Atâta. Deci... Bine. Deci e 1 egal. 2, bă nu. 2, 1. 2. 2, 1. Am o mântă care mai umblă pe aici și e curioasă și ea. Și ea vrea să extragă. Ok. Hai să vedem ce avem aici. Papuci. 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 Trebuie să fie neapărat papuci. Adică poate să fie și ceva care să conțină de la papuci. Nu, papuci. Cuvântul papuci trebuie să conțină. Papuci.
La ce te-ai gândit când ai scris cuvintele? Nu știu, că l-am luat random de pe Instagram, adică voi mi le-ați dat, adică nu știu ce melodie poate să aibă papuci. Papuci. Că dacă era să fie gen doar, să conțină oarecum de la sinonim cu papuci, ce bine mă simt în Adidas. No. Papuci. Nu știu, chiar nu știu niciuna. Habar n-am. Papuci. Ce drag poți să fie cu papuci? Nu știu, pas. Nu știu. Chiar nu știu nimic cu papuci. Ziceți voi în comentarii ceva cu papuci, că eu habar n-am. Ok. Bun. Hai. Ce ai? Scoici! Scoici. Mel, scoici, raci. Alumiai Virginianu. Bun. Deci e egal. Yep. Da, egal. Ok, hai să vedem ce avem aici. Marea. Lasă-mă papa la mare, vreau distracție și soare, m-am îndrăgostit lurea, am face dragostea, na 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 la mare. Deci am nimerit-o. 3-2. Arde. Arde, uite cum arde. Dăm semnale cu fum să ne vezi de departe, trag să ajungi unde n-ajungi. Și mă duce el. Dați-mi brățări și îmbrăcați-mă în dungi, ei! Da, și mai era încă una tot veche. Nu mai vine acum exact versurile, mai e una veche cu arde. Așa, bun. Eu, hai să vedem. Băi, Doamne, să fie ceva bun! Chitară. De ce plâng chitarele? Nu mai știu! Nu mai știu după aia. Stai, cum era? De ce plâng chitarele? Mi-amintesc amintirile, tu iubire, bunele. Asta știu! genul. Asta tot știu! De la Ozon. Super. Eu. Mamă, chiar sunt curioasă ce o să iasă din video ăsta. Cal. Vine calul. Nu. Vine valul, îmi ia calul. Vine valul Și mi-a calul. Și mi-a scroafa din coteț. Băi, cred că de la Fără Zahăr, cred că e asta, nu. E un tip, cum îl cheamă, îmi scapă acum, nu știu cum îl cheamă, e un tip care are melodia Oricum asta. e veche, e foarte E veche. merită să o ascultați, efectiv, e Vine valul și mi-a calul și mi-a porcul din coteț. scroafa din coteț. Scroafa din coteț. Și nu mai știu, Ok. vine valul și mi-a calul. Și soacră mea în curte noată și e super fain, e din beton. Eu eram acum, nu? Portocală. Ta-na-na-na-na-na-na. O portocală. Ta-na-na-na-na-na-na. O portocală. Ta-na-na-na-na-na-na. Și O mai este portocală. una veche. Ta-na-na-na-na-na. O portocală. A zis singura, cred că e veche de pe TV1, cred că aveam 5 ani când se cânta melodia asta. Da, și mai este aia în altă coș de portocale. Mirosul tău e foarte veche, aia lui Nistor cu nu mai știu cine o cântă. Știu că asta din o anii cânt- de liceu se Asta cânta. o cântat, nu știu dacă mai e în viață sau nu, habar nu, e foarte veche. Anda, nu știu cum, Mădobescu sau ceva de genul, nu mai știu. O dădea pe TVR1 și o dădea alb-negru, adică la modul ăla e de veche. Ce? 4 de karate. Uai, o știu melodia aici, e mania! De la Gucci Gucci, Balenciaga, ceva de gen. Toate țarele, toate armele, 24 de karate, uinelelele! Uai, deci nu cred. Tocmai mie! Bine, nu că n-aș fi ascultat manele, dar na, o lăsăm deoparte. Poze. Toate pozele cu tine am să le luăm până mâine. Și nu mai știu după aia. Toate pozele cu tine am să le rup până mâine. Tu, oricum, e... Deci e e faină. mania, e cu Nicolae Guță, vechiul nostru Nicolae Guță. E mania. Chiar o cânta altcineva, dar e ok. Ba da, Nicolae Guță. Și mai e una care o cânta altcineva. Ah, ok. Că știu eu despre manele să mori.
Bucățică. Rele. Frățică, dă-mi o bucățică! Frățică, dă-mi o bucățică! Nu știu, chiar nu știu. Nu știi melodia? Nu! Nu cred! Nu, chiar nu știu și apar n-am pe bune. Frățică, dă-mi o bucățică! Las că ți-o pun astăzi, nu-i bai. Nu știu, apar n-am. Ok, spuneți voi în comentarii dacă știți melodia asta. Ok, eu urmez. Din astea două să fie clanță. Și-a murit Dumitru. Mai putea să jur că asta o spune. Și-a murit în baie cu mâna pe clanță și o mână pe bim. Coana mândri mere, și că continuarea e lungă, frate, e lungă. Și ultimul bilețel. Ia să vedem. Gașcă. Gașca mea nu poate să stea liniștită nici o clipă. Hai și tu dacă simți așa, vino în gașca mea. Bun, dragii mei, cu asta am terminat astăzi. În păcate atât a fost, am avut doar 16 bilețele. Dacă mai vreți să facem chestii de genul, aștept să-mi dați mai multe cuvinte. Să-mi răspundeți. Dar unele oarecum normale, adică bucățică pe bune. Dă-mi bucățică! Dacă ți-o pun astăzi. da. Ok, dragii mei, acesta a fost video de astăzi. Nu uitați să apăsați butonul de like pentru că mă ajută foarte mult și vă rog din suflet, răspundeți în comentarii dacă v-a plăcut acest video. Ce să vă zic, o carantină ușoară, Hristos a înviat și să aveți un Paște plin de lumină și de fericire în vremurile astea grele. Nu uitați să aveți sticla de vin de aproape și să savurați în acest Paște cu un nou roșu. Ce pot să vă mai spun decât, dragii mei, să aveți grijă de voi, să auzim numai de bine și sper să ne vedem și în următoarele videoclipuri și să ne adunăm o gașcă mult mai mare. V-am pupat! Bye!